Să taci din gură când vin de la băutură. Ce faci, fată? Ce să fac, mă, băiat? Mi-a Da. plăcut introducerea. Ascultam o melodie. Auzi, vrei să-ți mai cânt ceva, dar nu prea le-am cu vocea. Dar încerc și eu, auzi. Doi N-are zice, no! nimic, hai. Auzi, auzi. Să mă vezi mort. Ia auzi. Ia, după faptele Auzi. și... Da, urcă-te pe mine, da, frecă-te mai bine, Da, dă-i frecă-te motoare mai bine. verticale, dar alea supranaturale. Uite-l cum Mai este zăpăcit. simpatice. Mâncați, ești botul tău de frumos. Ce faci, baba mea? Baba meu. Nu, eu vorbesc. Bine, moșul meu, tu ce faci? E prea dulce să pot. Eu n-am văzut ce când eram mic. Auzi, poți să zici ceva să nu te superi Nu-i pe mine? așa că n-ai văzut, n-ai văzut. Nu mai, mama mea, nu mai, că mor, gata, mă ridic în trei picioare. Lasă-le acolo, auzi? Da, Și de ce reacționez eu așa la țâțe? aud din 80, zi. Lasă, mai închide un nasule, te rog eu, ca să pot să mă concentrez. Nu pot. Chiar nu pot. Bine, și de ce... prea cald. Aoleu. Și nu mă strânge, uite, mă strânge. Și de ce reacționezi așa când văd țâțe? Hmm? Că mămica mea, Dumnezeu să-i dea sănătate, m-a înțărcat de la 6 luni, sugeam la țâță și mi se sculață îmbricul. Mamă, ce nasol. Da. E de efect de familie. Tata spărgea nuși cu ea. Ce faci? Câți ani ai? Aolea. Fometele. Poftim? Câți ani ai? Păi ți-am zis că sunt în 80, ia fă socoteală. 7 ori 48, 7 plus 6, 11, 29, dar nu pari. 29? Mi-aș dori. Cât ai? Să mă vezi mor dacă nu spui. 40? Da. Mâncați, ești pula ta, doamne. Dar unde ai stat? Ai stat la congelator până acum că arăți parfum 25 de ani. Mai mamă, mă însor! Eu am 25 de ani dintr-o ciorbă de bătrână și cu morcov tânăr și cum facem. Dar nu-mi spune că ești măritată, că nebunesc. Și ai și copil. Am 3. Femeie mai disperat, mi-ai dus viața în căcat. Bă, dar ce crezi că introducerea aia cu nevastă când vin de la băutură? Nevastă să taci din gură când vin de la băutură. De aici până la Jilava să-mi iau motoretă, Mobra sau Iava, că nu De mai unde știu ești, mai mulți. tu? Din București, mamă. M-am apucat să fac videochat ăsta online în nebunesc. Am făcut 28 de euro în 4 zile. M-am zis că fac filme piraterie mai bine. Pe YouTube de ăla. Știi cât îi văd macat. Vrei să-mi pun ochelarii? Ia ce ochelari frumos mi-am luat. Ești albastru. Sunt Blu. albastru. Ce-mi cățelul meu. Ți-am cățelul tău? Și tu semeni. Dar ce-ai pățit pe nas? Am băgat botul unde nu trebuia, mămica mea. Ah, Accept! păi cu nasul, mă? Păi cu națul, mama mea. Păi cu nasul, mă? Dar tu ai silicoane? Nu, stale mele. Am alăptat prea mult. Dar tu pe bune ai 3 copii? Da, fii are 14 ani. Mulți înainte să străiască. Mama, ai băiat de seamă cu mine. Sunt profesoară de dans, mă, îți dai seama. Că na, normal să... Păi și eu, auzi? Ce dansul? Că eu am făcut street dance. Salsa și baciata. Salsa și baciata, mamă, dar nu că tu ai bărbat, nu vorbesc urât că tu mă... N-am. Mamă, păi ce m-aș lipi un pic de tine să dansăm baciata, că știi și un pic așa. Nu-i așa? Ara, ia uite-mă, da, dacă mă vezi, ra, da, ha. Ia Adică, da. te aici. Da, urcă-te pe mine, da, frecă-te mai bine, da, ia uite-mă. Ra. Ia, fii atentă, dacă vrei și din spate. Aoleu, ăsta e bărbaț. Hello, aleikum salam. Dușman guldurum. E șeful meu, mă, vorbește frumos. Șeful tău? Vorbește în engleză, să mori. Dă să Șeful vorbesc. companiei, da. Dă să vorbesc cu el. Die my mother if I lie you. Hello man, hello. My name, man, listen, my name Alexander. I am from Romania, 25 years old. This my mom. My mom, very much beautiful, very much, she needs more money. She prestate services. She needs more money. It's crazy. Babe, listen to me. You see her? Yes. I see her. I 25, you how much? You tell me how old I am. You? I don't know, 40. I look like Moshu? You You think I look like Moshu? No. How much you have? How old are you? Hamisha show this nase. Show this no.
Eh? Short snow, 69. 69 and Yeah, fried sure, chicken, no? Fried Yes, barapul, yes, because I like no, it. man. No, aolo. Man, if you put finger... Hey, mamă, limbistule. Yes, from Chatârna. Listen, if you put finger on my mom... Hey, listen, if you put finger on my mom, I give you neveu. I give you all. But no, I don't put finger. I put something else. Oh! Hey, you don't deserve her pussy. Wow. Why is it foarte bune? Because you have a small dick. My man needs... Small dick. Your mother is like bunica, ma. I don't like. My mother? Aolo, mâncarea from my mother. My mother, Bro, beautiful babe, 42. Tu l-am nimerit, nu știu. You get high. What you Asta take? trebuie să vină I aici get să high. Hei, Auzi, Da, da, baba. chiar. Dă-ne Instagram-ul tău. Jegosul Sau suprem, Facebook. jegosul suprem, mama mea. auzi, dar în ce cartier stai? Eu stau pe YouTube, mama mea. Nu să mor tu. Da, uite, uite, mă, uite, băiatul. uite. Ula mea. Ce trebuie? Băi, Jegosul? Da, baba mea. băi, serios. În Da, ce bă. cartier stai? Dar nu, că nu Nu, vin la... cu bebe. Nu, că am mai fost. Nu vin, că tu știi ce vrei să faci. Am fost în Anglia. Mă, dar și stai, tu ești în România? Da. Păi și eu la ce nație? Eu stau în București, la ce nație? Păi și noi tot în București. De-aia te-am întrebat în ce Mamă, cartier. băi, my friend, ia vino gomă. Eu goder, vino încoa. Băi, you stay nearby me if you want to meet me, give money. But I don't have money, man. Man, you give money, you suck dick. For you. I don't like. 2000 euro, no lei. 2,000 euro for what? I don't have 2,000 For euro, what? man. I I'm give so you, poor. I put finger in ass, I put finger in burican, I put dick in mouth. No, ma. You don't have chance to put your finger. I in don't my have ass. chance. I bring the crine. No way. I have dog. I bring the dog with me. If you have dog, I have more than bigger than dog. What dog No, you have? I suck dick, lick dog your anus. Cunilingus. I don't like, bro. I don't Ei, like. dar nici cu pula în cur, nici cu corpurai. Cum vrei? What? Yeah, you bring for me. You bring for me good pizza. I am okay. Good I pizda? like pizza. Foarte bune. Da. What, man? Cam here. Mă, Da, dă-ne bă. Facebook-ul tău. Nu, baba mea, sunt pe YouTube. Conacu caută-mă dacă vrei să mă vezi. Eu râs cu mine. Aiurea, cum vorbim cu tine? Dă-ne numărul tău, hai. Cum să-ți dau numărul meu așa pe față? Păi dacă mă aude mama, mă taie în loc de porc, ai nebunit. Ia-mă ușor. Sunt aici, uite, sunt... Stai păi să mai caut eu. Că ăsta nu vrea să vină să jucăm o carte pe porunci pe astea. Oardem figuri. Guardă în figuri. Să moară familia mea dacă vine acolo, dacă nu vă urc pe mobila aia de bucătărie. Mi-ai dat de jurat, gata. Dacă vii aici 3 ore, dai limbe și ne pun la cap. Ce fac? Pun așa avea noroc, de-abia aștept. Îmi place de voi să mor aici. V-ați găsit. Bă, dar îmi place, să știți. Caterin Cărău. E de viață, e de viață. E de viață, da. Bă, dacă e că copiii râd. Și mama e la fel, adică gen Caterin. Mama la 18 ani îmi punea prezervative în buzunar. Da, nu știi ce găsesc. Bine, cred că în capul ei spera să nu mă mulțesc, da. Așa zice și el. Doamne, ce nebunii. Hai, las că e bine. Vă pupă Conacu. Te pup. Vă pup. Pa.